câteva tweak-uri la sunet, să sperăm că data asta o să fie ok și că nu o să mă aud de două ori. În căștile mele nu mă aud de două ori, deci ăsta e un improvement. Și de data asta sunt pregătită în sensul că mi-am dat seama că pot să mă uit pe WikiHow, pentru că s-au implementat anumite chestiuțe, adică fantomele, pe lângă faptul că au devenit mai creepy și mai dificile de prins, acum au și ajutoare. De exemplu, Those Little Puppets pe care le-am găsit data trecută, da, aparent este ceva specific puppetului, care are puppets mai micuțe care îl ajută în a mă împiedica să îl prind și o să mergem să... Yes. Bună ziua! Hello! De tine nu pasă. Ești ok. Very nice. Very good. Oh my god, am văzut măscuța asta. Mă urmărește. What the fuck, data trecută n-am văzut-o. Hello? Ok, nice. Mergem să salutăm și pe doamna imediat. Încă nu știu care este faza cu tipa asta, dar nu mă deranjează. Nici de tine nu-mi pasă, nu-mi place. Eu. Bun. Doamna. I just wanna say hi. I just wanna say hi. Bună ziua, doamnă. That walk. Yes. Bun. Și acum zic să începem cu un joc cât de cât simplu, cât de cât să ne mai obișnuim cu el. Bun, deci avem meniu. Lobby, private game. Băgăm ce mapă să băgăm aici. Aș băga o mapă mai micuță, sau ceva cu care sunt confortabil, mă rog, confortabil, cu niciuna sunt confortabilă. Ceva ce am mai jucat. Din câte mi-amintesc, aia era destul de ok, deci o să alegem biserica. Bun. Am ajuns. Și... o secundă. Bun. Cred că așa e ok. O să mă uit după pe filmare și dacă nu o să fie bine, o să încep să plâng. Deci, hai să vedem dacă putem să facem ceva din lista asta. Picture of the ghost footprints, ghost cam video, open all that, location, and the board. Ok, bun. Deci, începem cu itemele. Astea 3. Principalele mele iteme. Bun. Și am uitat cât de creepy este. Ok, camera principală. Lumină. Asta putem să îl ținem acolo. Oh, purcelușul! Luăm purcelușul. Întotdeauna când dăm de purceluș, îl ducem în van. Te rog. Așa. Bun. Și avem oglinda. Mă lași, te rog frumos să termin. Deja avem un grâu. Mai faci. Da, nu pot să le ajungi dincolo de poartă. Ai tăcut? Bun. Deci, avem la radio grăul. Aggressive sau haunting?
nice. Da, chiar asta vreau să văd. Bun, pe lângă asta putem să luăm o cameră. Da, putem să luăm o cameră, să căutăm footprints. Și oglinda o lăsăm acolo, pentru că acum știu unde este. Hello. Bun. Nu ne mai trebuie neapărat, putem să dăm dracu. Footprints, avem bloodstains. Deci, Darkness, Vampire, Dream Devourer sau The Puppet. Acum să vedem cum... Cumva m-a pupat? Ați auzit ce voi? Că a făcut un... A făcut un... Foarte... Oare ar trebui să te ascunzi de fantome? Oare merge? Te ascunzi de fantome? Hai să vedem. Ok. Deci avem astea două. Am putea să luăm și tabla Ouija. Să o punem tot așa în cameră, să vedem cum interacționează. Să lăsăm aici. Și mergem în treaba noastră. Scriu, nu dă niciun semnal MF, deci suntem în siguranță. Oare o să pun la pian? Deci ceva la Ouija? Da. Side to side. Și parcă avem și un task să facem poză. Da. Bun. Și punem și Ouija board. Side to side. Bun. Încă o dată putem să mergem în treaba noastră. Mergem unde ține preotul copiii. Hello. Aoleu. Unde m-ai dus? Unde sunt? Efectiv m-am pus într-o cameră. Ok, never mind. Aici, sala de clasă. Oare pot să mănânc acoarelele astea? Sunt niște acoarele care gen, arată atât de bine și shiny și gumoase, efectiv Forbidden Candy. Fac Tide Pods, efectiv acoarelele de genul sunt Forbidden Candy for me. Avem și task pe pornim toate scăpătorile. Trage apa. Vedeți ce zic? Gen... Pare că ar fi foarte dulci. Foarte toxice, dar se parte. Bun. Deci... Ok, de aici am venit. Și ne întoarcem în beci. Vedem și lumina. Noi de parcă am vrea să vedem mai bine ce se întâmplă, dar... ajută. Pe mine mă ajută. Ești încă aici? Da, încă aici. Next. Aici se ține de vinul sfințit. Auzit un poc. Încerc în același timp să nu aprind prea multe lumini, pentru că posibil să se enerveze. Doamne, câte uși! Nu mai să fi fost atât de multe uși. Ok, deci... Ce-ai făcut, nenea fantomă? Nu-mi place ce ai făcut.
lăsați apa deschisă. Te vezi tu pe drept când o vine factura. Nu? Hello? Nu? Ce faci? Ce de gând să faci? Ce de gând să faci? Ah, ai de gând să mă lovești, ok, am înțeles. Atunci hai să plecăm. Nu? Minus? Ok, deci am avut minus 15 grade și uleiul luăm și noi, domnul, până nu ne... Oh, uleu! Ok, sunt mai mulți, aparent. Ok. Ok. Nu știu unde merg, dar o să deschid uși până ies undeva și am ieșit. Asta e cea mai bună strategie de a scăpa, pur și simplu mergi și deschide uși. Nu mai știu exact dacă ar putea să mă vândeze în curte. Dar cumva being in an open space mă simt mai în siguranță. Anyway, nu mi-am amintesc exact cât a fost pe termometru. Deci înseamnă că o să trebuiască să mai verificăm o dată, dar înainte de asta să ne dăm puțin heal. Și... ce am putea să mai luăm? Notebook-ul cu $2 ajută să ne dăm seama ce este. Notebook, da, o să luăm și notebook-ul. O să luăm notebook și o să-l punem în aceeași cameră în care este și Ouija. Acum să mai explorăm, să vedem ce mai găsim. Mini-activitate aici. Efectiv au fost doar două beculețe aprinse. Dar nu știu dacă am stat suficient lângă el cât să... Oh! Se aude un scrijelit. Mergem repede să vedem ce a făcut nenea. Vai, dar ce frumos ați desenat aici. Autoportret, cel mai probabil. Bun. Total Skull. The Team Devourer. Not bad, not bad, ok, măcar acum știm ce este și asta înseamnă că știm cum să ne protejăm. Only water și fire salt. Bun. Și vei bântui puțin. V-ați prins în timp. Să vedem pe unde ne găsim... activitate, temperatură, at this point, orice. Iar mergem pe aici. Oh! Ce-ați făcut, domnul? Ce-ați făcut, domnul? Ok, deci avem o moarte, asta avem. Dar putem să vedem... Ok, am avut... Puteți să completăm acum, am avut... 5... Presupun, nu? Da, 5. Nu cu sensor. Sper că n-am testat și termometrul. Anyway, hai să găsim niște wisps, să vedem... Ce facem după? Vreau frumos, mă pune să merg chiar în aici. That every child in this church ever. Nu se poate... Hello? Una bucată wisp?
două băgate wisp. Hello. De ce fugi? Why are you running? Why are you running? Aici? Oh! Doamne, cât erau... Oh! Da, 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 da. Da, da, ești nervos, gata, vreau doar să te prind, să te bag în bilă, după aia să plec. Nici eu nu vreau să fiu aici, ce crezi? O să pun și voodoo doll-ul. De asemenea, o să iau și ceva să mă protejeze. Bun, deci avem Holy Water, Fire Salt. O să luăm un Holy Water și păpușa voodoo. Să mă pun și aici. Și mergem în treaba noastră. Avem Holy Water. Ah, hello. Trebuie să lumânăricăm. Probabil o să fie pentru noi. Încerc să merg și după sunete, pentru că acolo unde își face activitatea, cel mai probabil acolo o să... Ce-a fost asta? Mai? Bun. Mergem la... Așa, pe unde vii? Vii? Nu vii? Nu vine? Am nehotărât de fantoma asta. Dai sau nu, Hunt? Vii sau nu la mine? Ok, deci nu interesează cu păpușa voodoo. Ce se întâmplă? Te rog frumos, băgam și eu niște informații aici. Dar sunt interes, deci e agresivă. Super. Ai închis ușa? Crezi că asta mă poate opri? Nu? Nu? Suntem în van, vanul este în siguranță, suntem în siguranță în van, este totul bine și nici nu îmi vine să plâng. O să iau purcelușul și o să stau într-un colț cu purcelușul. Bun, termometru minus 15. Da, ăsta. Aparent nici nu aveam nevoie de termometru, dar avem nevoie de particle counter. Vreau să purcelușul și cu mine, dar în același timp nu vreau să-l pierd acolo. Vreau să stea el în siguranță, dacă nu sunt în siguranță. De mai mult la viața purcelușii decât la viața mea, at this point. Bun. Nu ne mai trebuie termometrul, în schimb o să luăm particle counter. Așa se aude și în internet non-stop. Ați că vă întrebați de ce sunt în halul în care sunt să spar lumina. Hello! Hello! Doar vă măsor, domnul, doar vă măsor particulele. Domnul, luați. Trebuia să apăs pe click stânga, nu pe click dreapta. Și așa se moare. Efectiv, așa se moare. Am o idee.
Dacă nimerim coșul ăsta, câștigăm. Câștigăm următorul joc. Totul depinde de cum aruncă. Oh, come on! M-a băgat pe tutorial. Nu vreau tutorial. Nu trebuie tutorial. Mi-a trebuit tutorial, dar nu vreau tutorial. Așa că m-am spus. Ninge. Dacă o nimerim... Nu mă refer la asta, că n-am terminat de vorbit. Dacă nimerim, câștigăm următoarea rundă. Hai da. Asta a fost de antrenament. Sper că nu m-ați luat în serios. În general nu trebuie să mă luați în serios, dar dacă nimerim pe asta, o să câștigăm următoarea rundă. Doamnă, îmi țineți companie? Nu, bine. Ok. Clar câștigăm. Clar câștigăm. Aia câștigăm. Până și domnul ne susține. Câștigăm. Nu-mi pasă dacă ții cu mine sau nu. O să câștigăm. Următoarea rundă pentru tine. Ne întoarcem în biserică. Nu lăsăm apa asta să ne învingă. Din nou. Deci, hai să schimbăm puțin strategie. O să luăm radioul, Ouija, notebook. Le lăsăm acolo în hol. Și... oglinda! Trebuie să găsim iar oglinda. Nu? Bine, poate nu se trebuiască oglinda pe acum. Bun. Așa. Ok. Ia și joacă-te cu astea. Mă întorc imediat. Hello. Ok, deci avem Bloodstains. Să luăm și... Nu. Bun. O să luăm și camera, să facem și pozări la Bloodstains. Deci acum avem camera, MF și termometru. E să punem și... Ok, avem Bloodstains. 18 grade, de suficient de cald noaptea într-o biserică goală. Așa, Bloodstains. A, da, să nu a fost un task. Nu contează, l-am făcut. Că avem poză. Și ne plimbăm așa până găsim... A, oricum, avem task să deschidem toate ușile. Cineva umblă la apă. Le deschidem mai întâi pe cele de sus. Și așa ne plimbăm de colo-colo. N-am desenat, n-am făcut nimic. Ok, red 3. Foarte cald, aparent. Ați văzut? A prins lumina? De... Oh. Da, a prins lumina aici. Da, am prins-o eu. Nu mi-am drept. Nu mi-am probabil. Închidem cabinetul. Mergem să verificăm de temperatură. Aici e doar o cameră. Ne trebuie. Domnul încă doarme. Deci faptul că lumina asta era deja aprinsă. Este un radio pornit pe undeva. Oglinda. Ok, știm unde este. Aparent și nenea preferă să stea cu luminile aprinse. We can blame him. Bun, deci în camera asta am fost. Ne-am învârtit aici în cerc.
Da, era camera asta ascunsă, camera de gambling. Bă, se întâmplă ceva? Spune. Nu-mi place cum face asta. Cinci, 50. Bun. Este vreo șansă să iau temperatura corect fără să mă omoare efectiv? Cel mai probabil este, dar nu o cunosc eu. Așa, am pe sensor 3. The puppet. Ok. Am văzut că a și scrijelit. Ok, deci avem la radio Graul. Avem notebook. Doodles? Da, basically Doodles. Și Ouija. Doodles sau Human? Doodles. Și aparent nu e Ouija, deci aparent este o fantomă tânără. Avem nevoie de... Nu avem nevoie de particle counter, dar avem nevoie de păpușa voodoo, pe care o să o luăm după ce găsim whisper-urile să reînviem. Avem una, două și a treia. Alo? De ce fugi? De ce fugi? Bun. S-a enervat? S-a enervat? S-a enervat? Nu-mi place când e roșu, roșu înseamnă că se enervează și nu văd nimic. Mi-a întunecat efectiv privirea. Haide până în vent să nu leși. E hunt. De-aia face așa. Ok. Să așteptăm puțin până se termină hunt-ul, între timp luăm păpușa voodoo. Ai, ți-am pierdut purcelușul demonic. Dacă îl găsim din nou, o să-l aducem iar un vrem. Poți să mai fii așa dramatic? Dar nu prea avem ce face, trebuie să așteptăm să își termine hunt-ul până... Ok, aștept. Mă uit afară, o să treacă hunt-ul imediat. Gata. Oare pot să... Nu pot. Ok. V-ați calmat, domnul? Bun. Avem păpușa. A aruncat cu ăsta după mine. Bun. O să duc radio fără foc. Da, tu, fiorosule. Așa. Și... Ne-am pus păpușa. Cred că a zvârlit-o. Pentru că m-am că sigur nu am pus-o aici. Rose, ok, haunting. Nu putem să avem și noi odată o fantomă calmă? Bun, continuă. Deci a fost bine. Partea bună, am nimerit fantoma, partea proastă e un puppet. Din ce am înțeles, The Puppet poate să invoce două mini puppets, să spun așa. Și am wiki-ul deschis. Vreau să spun că asta nu este trișare, pentru că efectiv învăț cum se joacă jocul și asta nu se pune drept trișat. Se pune drept instrucțiuni de folosire ale jocului.
Ok, unique attack. Create small puppets that run after players and hit them. To stop them and destroy them, trebuie să folosim large flashlight sau lighting system. Afraid of fire. Ok, deci cel mai probabil nu o să mă atace atunci când țin The Holy Fire. Ceea ce e numai bine pentru că ne poate proteja și de fantomă în sine. Avem un Holy Fire. Și Holy Salt aici. Oi, oi, oi. Am uitat! Fac. Da. Am uitat large flashlight. Cred că ar fi ok să ne dăm puțin clear, dar... Bun. S-a oprit și ploaia. Îl aud din partea cealaltă ușii. Unde ești, coaie? Te văd acolo. Ivy? Ah, nu-ți place, am înțeles. Oh! Ok. Hello, nu-ți place lumina? Nu-ți place lumina? Ghișe, primești lumină. Unde-s? Oi! Ok, deci nici măcar nu deschid ușile, pur și simplu trec prin ele. Ești asta? Oh, leu. Se apropie. E aproape de noi. Avem. Click stânga. A trecut efectiv prin mine și n-am putea să îi dau. Ok. Dăm un colț. Când vine, îi dăm. Ha. Deci. Mai dăm și cu sarea. Și acum plecăm că nu mai avem protecție. Cred că s-a supărat. Cred că l-am cam enervat așa puțin. Am putea în același timp să-l și irităm, pentru că dacă îl irităm, ar da mai mult hunt. Și ne-ar fi mult mai ușor să aruncăm itemele. Ca să vină la noi. Bun, deci am putea să luăm... Nu să luăm un silver bomb. Un golden bomb. Ok. Silver bomb. Și Vesuvius Ashes. Ok, lăsăm puțin. Și luăm bricheta ca să aprindem. Aș mai fi putut să cumpăr Holy Fire. Dar ar fi simplificat prea mult și îmi place să îmi fac viața un iad. Și acum o să omor... Aoleu, murit. O să mor eu. Și am murit. Ce am zis eu? Că îmi place să-mi fac viața dură? Aparent am făcut-o prea dură. Cumpărați săpunul duru care spală bine curul.